pe celălalt mal. Dar nu era un pod pe care se trece. Era doar o punte. Știți ce e aceea punte? O scândură mai lată sau un buștean pe care trebuie să mergi. Ați mers vreodată pe punte? Trebuie să fii foarte atent unde calci, că dacă ai călcat alături, ajungi în apă și vai îmbărcat. Și Florica și Marghioala au plecat. Una de pe malul drept să treacă pe stânga, iar cealaltă de pe malul stâng să treacă pe malul drept. Și unde credeți că s-au întâlnit? La mijlocul punții. Marghioala, fiind mai bătrână, a început, în poveste caprele vorbesc, a început să spună: dă-te la o parte, Florico, eu sunt mai bătrână, trebuie să mă respecti. Dar Florica s-a uitat la ea și a zis: eu sunt mai tânără și sunt mai grăbită, te rog să te dai la o parte. Și nu s-a dat nici Marghioala și nici Florica. Și ce credeți că au început să facă? Au început să bată pe punte. Și s-au izbit una de cealaltă, dar coarnele lor s-au cam încălcit, puntea era îngustă și știți unde au ajuns? În apă. Amândouă au căzut în apă. Vă place să cădeți îmbrăcați în apă? Nu, e rece. Și acum se gândeau când stăteau în apă. Și ce dacă îi dădeam drumul lui Florica? Ea e tânără, o fi având ieduța acasă, trebuia să ajungă repede. Florica se gândea: mai bine o respectam pe Marghioala, că e mai bătrână. Îi dădeam drumul să se ducă ea acasă și nu făceam aici baie în apa rece. Și dacă ar fi fost copii și ar fi adus aminte că în Biblie scrie un text așa: tot ce voiți să vă facă vouă oamenii, faceți-le și voi la fel. Hai să zicem cu toți: tot ce voiți să vă facă vouă oamenii, faceți-le și voi la fel. Vă place să vă dea celălalt copil jucăria? Da. Vă place să luați mărul, să vă dea un măr când are vecinul vostru să vă dea și vouă? Vă place. Vă place să vă salute prietenul vostru când v-ați întâlnit sau să treacă așa pe lângă voi fără să zică nimic? Cum vă place? Să vă salute. Să nu uităm în această săptămână: tot ce voiți să vă facă vouă oamenii, faceți-le și voi la fel. Amin.